Salut și bine v-am regăsit cu un nou episod de Brawl Stars. Da, scuze că se aude puțin voce pe fundal, dar da. Acum vom începe cu niște big box-uri și bănuți. De poate ne pică ceva din big box, ar fi, mama mia. Uitați cum e. Rico Pico. Eu chiar ziceam cum ar fi să ne pice. Prea mult așa. Chiar ziceam cum ar fi să ne pice. Și de când ne-a picat. Hai să facem un solo. Că avem și misiune. Wait up. Cum zic eu. Let's go! Au! Se face Rico. Hai că-i bun Rico, că am dat o biluță de asta, că pe ținea. Gudai! Gata! Așa. Spargem și boxul acesta. Încă mai erau. Good. Vrei, uite, acum te cred că nu merg. Exact, mergem să luăm power cube-ul ăsta. Și uite un colt. Colt! Nu mă nimeresc tu pe mine! Te nimeresc eu pe tine! Yes! Și am scăpat. A fost ușor. It's easy, man. Am murit. Probabil în zona. Win! Uite, 88 de tokenuri. Mai facem puțin și luăm un Brawl Box. Mai avem misiunea asta, să vedem. Ce misiune, domne? Ce misiune? Da, să vedem. Hai să facem băinat. Cum zic mereu, băinat. Ce greu! Nu mai prea așteptăm la harta asta, dar ok. Da. Avem două gemuri. În sfârșit ai murit. Uite un cal. Uite calul eu de asta în față. E cam e o mică nebuneală pe aici, nu foarte mare, adică nu e foarte chestie mare. Nu vreau să spuneți că îl copiez pe I Hate Pink, pentru că zic Dude. Dacă zic Dude, zic Dude. Chiar, adică, îmi place mult de I Hate Pink, adică, deci este, yes, sau, no. Îmi place să mă uit seria de Craft. Chiar face o treabă cât de cât bună, ce să zic. Nu prea îl înțeleg pe Rico. De ce nu are de-asta mai să treacă prin pereți? De ce? Ui? De ce? Hai că în 3 secunde am și câștigat meciul. Victory! Acum
Acum mai deschidem un box. Să vedem. Nimic specialos. Candy Dreams. Hai să vedem cât ne dă dacă facem cele două astea. Ne dă 500. Aproape unde să întreg. Să vedem, avem misiune, avem presiune pe net. Nita. Uf, am călcat din greșeală pe ceva. M-am mutat un pic, că nu stăteam bine oricum. După aceea, nu știu, următorul videoclip poate să facem cu Cube Escape Paradox. Dacă vreți, e gratis, deci why not? Cât timp e gratis e bun. Are asta, Shelly, ultima dată am făcut-o. Două pe urs. Nu pe mine, pe urs. Toți ne-am spawnat efectiv în același loc de spawnat. Wow! Hai dată. Ok. Acum vine și fratele lângă mine. Nu putea să stea dincolo. Acum vorbește de mine. Vorbim după aceea. Dar o să pun puțin pauză după, ca să pot vorbi. Ce dorește el? Vorbim după prezentare. Dude. Am pierdut. Mai câștigi, dar și mai pierzi. Ok. Hai cu accept. Hai să vedem ce vrea. Punem un pic pe pauză ca să vreau să văd ce vrea. Acum am revenit. Suggest event. Ce suggest asta? Da. Nu știu. Cred că asta nu. Care mi-e sugestez? Hai mi-e cu sugestii. Nu știu de care zici. Asta poate nu vreau asta. Vreau asta. Browsing account. Suggest brawler. Sigur are unul mai bun, dar de exemplu nu vreau eu ăsta, eu îl vreau pe el primul. Ready. Să vedem cum mă mai am. Da. Da, hai pe boxul ăsta. Du-te tu pe boxul ăla. Eu mă arăt pe ăla, da? Facem așa pe bătăi de inimă. Și ăsta fioi. Așa. Unde că ai murit, te mănânc și pe tine, acum imediat că nu mai ai paternerul tău de cum zice? Da. Scuze, pleacă mama. N-a zis unde e telefonul. Da. Hai să ne batem, Bulu. Ce ai făcut, Bulule? Da. Mergem acum aici în mijloc. După acest domn interesant, care aș dori mulți nu mă moară. Nu mă omoră, te rog, please for me.
pentru mine așa, nu mă omoră, please. Ăsta Fury. Nu pot să mă abțin cu ăsta Fury. Kevin 2012. Cheamă. Lip Kevin. Uite, Power Cube. Punem pe Rico. Așa era numele lui. Vechi. Ricochet. Da. Select. Mai facem o tură, da, chiar îmi place, nu știu. Mă plictisesc. Nu știu, poate facem live vreodată cu I have the coming is. Vreți să fac și facecam? Sau ceva, logul, toate celelalte, sau rămânem doar la Brawl Stars, la Steaua Brawl Stars, pentru că așa s-a numit de fapt acel joc. Steaua Brawl Stars, pentru că Star înseamnă steam și Brawl Stars. Brawl, Stara, Brawl. Știu că poți, hai du-te pe acolo. Să-i franceză de aia, bravo. Așteaptă-mă să mă întorc și eu să am și eu măcar un Power Cube, să te gândiți să man. Dude. I can't do it. Uite aici. Psihopa. Erop. Ce face Erop? Nu știu dacă vă plac episoadele astea de vreo 20 de minute sau să rămânem la astea de 7 sau 7 ori la mine 10. Asta e doar un episod, să vedem dacă strângem 2 like-uri, vom mai face așa. Dacă nu, nu. Hai facem cu Daddy sau Dude. Nu, vreau cu Spike. Hai. Hai, să vedem cum ne descurcăm. Eu zice că echipa asta e bună, pentru că eu trag așa de la depărtare, bang, și ea se duce. Hai să mergem în mijloc. Uitați. Deci dacă fac așa, facem mai multe. O cam mare. Noroc că e română. O româncă mai degrabă. De fapt. Româna greu, nu toți știe. Ce să zic. Dude, de ce mă lași aici, Dude? Hai, veniți aici, veniți la tataie. Nu, de ce? Wait. Uite să mă duce. Hai, man, nu în zonă. Man, no zonă, please. Gata, în sfârșit, a murit el prima. De ce? Că era greu de... Tot vorbește frate-mă pe fundal. Eu i-am zis, taci că filmez. El nu. Trebuie să vorbească. Gift. Am câștigat? Good. Are sens. Câștigat 2 trofee. Da. Mai facem o tură cu Rico. Rico am văzut că e cute. Uite, mi-a căzut tableta.
Brawl Team. După aceea nu știu ce să mai fac. Când o să se lanseze update-uri pe Brawl Stars, o să mă uit la ăstea. Brawl Talk-uri și voi traduce cum pot. Cum pot eu, că nu știu foarte mult engleză. Fantastic. Fantastic. Dude, nu-i corect, dude. Da, pe am Mara, schimbă-ți caracterul odată. Oh yeah, just keep buying. Și eu mi-l pe Daryl. Am 5 power. Hai. Putem să începem. Speram să-mi pice, nu știu, o cromatică vroiam. Facem așa. Eu îmi iau unul de aproape, ea își ia unul de depărtare. Sau invers. Nu era invers, ea face acolo. Jackie, eu cu Drico. E bun timul ăsta, n-am că să zic de el. Audi, no. Hai. Respawnează, respawnează. Nu m-a respawnat. Nasol. Uitați, Grif e de fapt om. E să oare ceva, Grif e de fapt om. Stați o țără. Că nu merge. Uite, îi se vede gâtul, dude. Se vede, dude. Oh, Mara, unde dau lev ca să pot? Dacă am intrat puțin în inventar, nu înseamnă că trebuie să ieși. Ok, cred că încheiem videoclipul aici. Goodbye! Scuze, am zis să încheiem.